Bună seara, vrăsmutitori! Bine venit la altă moabetie armânească. Azi o am oaspită Tincuța Tușu. Tincuța se află și crescu voluntari ninga București, un căsăbăiu curtisir mulți armâni, și de adun cu Nicu Chirloa ei, gelu, cum îndăsești Hana Garlic de București. Acolo, eu de multe ori se adună armânii, cam a tinerii, cam a tuilichii, te scărsească din ustimada mâncărilor. Și ca fioară când o putu andrupă lumea armânească și vrem să zburăm niheam ti lumea asta din ustimadă, din mâncări, ti cum este să ai un hani și să te însoandreți. Știi cum este mirache ei ti lumea armânească, că îți vede după cum se alexiază, că are una mirache mare. Bine veniți, Tincuța! Ai? Și Mi Tincuța, găsesc. tora ta, bună seara! Bună seara, geni va fly. Mi crescesc cu mult că putem și de moabeti nihiama și aștept să svidenți cum va si bă aia este moabeti. Masă iarăsească pe uh, oaspiția noștri, să zic așa. Cara să aibă și oaspeții o întrebare la care nu mi-am induit mine. Pot să ne îngrăpsească un comentariu sum live-ul ți dezvârtește pe frânza noastră Armâna Mea Media și care să avem oară va să apândesim. Ziceam că să vede mirachea dată lumea românească după cum te alexișează. Da. Da, este un, cred că vă reținți ani la drai, ca nu arăntor, e prota oară când nu mi-am, așa îmi vine, nu știu, mi-mi indui că este, așa, tamam, cum s-ar zice. Mi hârzesc cum oară anda bazz asta armata armânească este la noi tu mobeti. Tățea că îmi pare mult umșata și cum zici pe mâncănești mult sugestiv. Așa că mi că ai tu va si băhir la roști ti mobeta noastră. Da. Noi, prota, adică fioară, ahurhim cu o întrebare ti soia a oaspilui, a oaspită ei. Ți poți să zici de păpânia tăi, de părinții tăi, de eu sunt tu. Da, eu, păpânia mei, papla meu, tata al tatii, erau din Iugoslavia, ajunseră Beirut la un moment dat, nu știu exact să spun gândul că ăsta, tu mi-a greșesc să întreb pe tati. Am știu că el fu primar până în anul 1948, când Cum era? Alexandru, Gogu Alexandru. Mama a fost de Beirut și a clos născut ea, Beirut. Deci, până la urmă, s-a adunară și Maia cu Pablo. Pablo meu fu primar la Beirut. Da, cu el a avut și un, adică, cum să zic eu, bânăpțân, la 39 de ani. Era în rezistența anticomunistă. În 48 fu arestat, fu dus la hapsi și în 50 îl vătămară. Lotul de la Timișoara, acum mulți armâni, erau vreo 16 inși. Tatea mea armasi fără tată la 9 ani. Avut zori, adică vizură zori multă. Avea nici două surori mai mici, cu mamaia mea, cu care, mă rog, eu mi crescut practic și zic că până la 18 ani, când nu mai, atâtea, atunci ați bitisiră. Da. Mama este de Almalama, de Beirut. A avut și ei o perioadă mai delicată cu dusele la Banat, de-apoi de domiciliu obligatoriu, la Brăila. Pentru Sony s-a adunat cu tatăl, a adunat în familie și vine la București. Eu mi la București, adică la voluntari. Mhm, mhm. Nicu Chirlu meu iasi de Baia, doi și socria mei la fel, doi. Uh, a vor și ei, ca toți armânii, că cu chiaburii, armaseră fără. Soacra mea e de la Marzavan, socrul meu Nasta, armaseră la Constanța. Soacra mea vine în București, s-a adunat la alții toți cu frații. Ei,
frumoasă, adică una familie înșată, zic așa, cu mulți frați, mulți veri, avem him și nu avem ghini. Hima și, cum s-ar zice, uniți. Nu știu cum zic pe armenește, că nici ceva foarte dificil. Cred că doar am și emoții și parcă nici nu-i mai ticnesc cum am văzut zboarele toate. No, Donu Gaile, că mi pare muito interessant o ci ne-ai zis pântora. Voi m-ați vrei știnis mi tot nu niheam la paplu ținul cănăscuș. Nu, Cu Dimarhu Beidaud știi Adra Hapsi. Ți știți voi tu taif, știți cam am multe detalii de cum spații el Dimarhu, după aia cum intră el tu rezistența anticomunistă. Știți after uh, lucruri? eu mi îndoiesc că, mă rog, ți știu de la Maia mea, care mi-a crescut în pe asta, cum să, era primar și atunci, când, după război, când vin comuniștii, le se părea lor că țiva nu-i cum trebuie. Începură să le ia, ți adunară și atunci probabil mi înduia că asta dar un lucru bun. Dar, din păcate, Știți când intră tu rezistență? Știți desi um, în 45 mi-aduc eu amintiri dilatate. Atunci a început ei să adună, să adunau la Maia mea, zicea că se adunau la ei acasă în beci, ceva. Mai multe așa ți să spun, nici ea nu spunea. Era frică să nu zică că noi Dimitri Scump pe vremea comunismului și să nu azbrăm cu ficiorii, nu adunam, eram ficiuriți, nu ne dădeam seama de multe lucruri de astea. Am, și în 45, 44, 45 a hurhiră să adună. Și știu, doar mi-aduc aminte când o zis când vine să-l ia de acasă, să-l aresteze, să-l ducă. Îl duse la Gherla, după aia îl mutară la Iud și de acolo în 50, știu sigur că îl vătămară. Îi aflară la un moment dat, nu știu, după tricură toate, este aflară oasele, ama nu știau exact care, nu știm țiva de el, nu știm nici Iu Iasti, nu. La Iud, în schimb, este un monumentu și acolo este îngrățită numai lui, Gogo Alexandru. Tati, după Revoluție, tatăl meu dus la arhive, de scoase, vrut să vadă, că mulți atunci alutuseau, ziceau că erau cu legionari, că și avea băgat numai la tuți, că acei care lucrau, care erau în rezistența anticomunistă, toți erau catalogați ca legionari. Nu era legionar. A scoase cartea de la arhive și acolo ți scria erou în lupta, în rezistența anticomunistă. Și ahânta, mai multe nu știm. Deci, tot anii când Adra Hapsi la voi tot taifă nu a avut hăbari nu, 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 nu. Maia mea dusi mărata câftă, avea ajuntă până la Tusone și la Dej, scaftă, zveadă, nu avea țiva, nu știam can, alții, mulți armâni, vine răsturnarea, drară, a hapsi, 15 ani, de papla meu nu știa cam țiva. Nu aflară, nu putură să afle și a rămas și că nu știm, adică e pur și simplu nu se știe. Da, zori, vizu zori mult și fură, crescură greu, a avut greutăți, ama pentru Sony. Alimai cum era? Era, nu știu, nu știu să spun așa, era o femeie foarte deșteaptă, deși nu avea școală aici. Papla mea avea 7 clase, ea nu a avut școală, nu petrecură la școală, nu, atunci era foarte...
Ea avea ambițată și a scrie numai, o chema Sultana. Și scria numai și când primea pensia, când îi ineau, și scria numai. Ea vrea să-și scrie numai pe cărțile acelea. Uh, nu zicea foarte multe, dar și era foarte tăcută. Erau păstrate pentru ei. Nu vreau să ne zică prin citricură. Și treaba asta, dar ca una paranteză, așa să zic, când fu pandemia, soacra mea, care tot nu mai este săraca de un an de zile, atunci noi toți ne aveam asperiat în heamă când a hurhit tot în... Și am mutrea la noi și zicea, ți vă lipsește, aveți telefoane, aveți televizor, aveți apă caldă, aveți mâncare, puteți vă luați orice. Asta nu este zorii. Zorii futii noi când eram mici și nu aveam țiva și aveam armasă fără țiva. Ne ascundeau, că ineau, li luau tuti și minduiescu că ei nici nu mai vreau să mai minduiască prin citricură. Era pentru ei, cred că să închiserea și țin, da, armasele să armână doar pentru ei și minduiau la noi să nu trițem prin citricură ei. Nu cred că, și eu doar știu că cred că noi nu putem să rezistăm la șocurile astea. Nu him așa, adică nu învițăm cu tot confortul ăsta, tot sunt la îndemână, nu se pare că... Da, Uh, era ta- Tatăl tău, tata tău, mm, cum, cum uh, el? erau se ajutau mult, eu nu știu, ei ți avea, adică reușeau să adară într-un fel să hibăghini, din țiva. Mașcă să adunau, nu ca noi tora mă abțin, nu prea, nu avem timpul, zicem că him foarte, ne ocupăm timpul cu diverse alte lucruri. Și maș când ia si vreo ca nuntă, ca vreo evenimentul de estul de ne hârsim când ne adunăm, altfel nu reușim. Ei, în schimb, de fiecare dată aveau un motiv să adună. Și să ajutau, poate și lipsa asta, atâta tehnologia, pe noi ne cam ocupă mult timp, nu știu, mi se pare că dacă vrem și prin telefoane ne vedem, nu mai trebuie să ne adunăm. Sunt ghini, ei sunt sănătoși, ca sunt vânează, dar să învițară doar cu toate, cu vremurile astea noi. Zic așa. Ți mindești că luași tine de la taifa ta când nu trăiești înapoi. Nu te întrebai ceva de mama ta, de la tu ție și de la mama ta. Ți mindești că luași bun. Uh, Cred că, nici nu știu, doar, aș putea să spun că tutii le luăm de la ei. Poate că doar le mai adăugăm noi prin educație cu școală, că avem mai multă școală, adică adrăm mai multă școală ca ei și atunci asigur, dar și putem nu știu, respectul pentru oamenii din jur, pentru lumea cu care ne adunăm. Nici nu știu, mâncările, nu știu, evenimentele, tradiții, obiceiurile, orice, adică tot îți transmis așa, nu știu, probabil, da, nu indigna și doar, dar eu zic că tot, oricum tot. Sunt multe ședezi de aceea, Nu, stricăcie. nu pot să zic că asta e. Și noi, la rândul la nostru, transmitem, că eu fac cu ficioria mei. Noi avem una feată și un ficior. Și le mai țin ziceau ania și maia mea și mama când eram mici, le zic show-a lor și îi mutresc ca și în și da, le zic tot timpul ca să le intre și să se obișnuiască cu ideea că așa trebuie sibă sau așa trebuie să adrăm, așa trebuie sibă lucrurile, simnă lucrurile. Ca să poți să ai
Se știți, și eu cu capul în zeană, nu știu cum să zic. Mhm, mhm. Adică care văzut că vrești ne dai mai larg un cumătici ți aprucheaș de la Da. Trininti. Avem una protă întrebare de la Florentina Costa, care zice, te-ai dus să bei, dar cum ți păru hoara părinților? Da, când eram monitora, Onia nu eram. Cred că am vârzați ani când eram ultima oară la Bedaur și mi se pare că e, bine, Tora, eu nu pot să zic cum era atunci când vzirea noastră, dar e frumos, cred că aș putea să stau și acolo, să mi mut, dacă zi. Mi se pare că a noastră, tatea meu când o plecară de Beida, uite, a lăsară casa cloții, avea un om care îi ajuta la gărdină, una familie. Nu aveau ieșeadă și îi țineau tu în magazin, acolo și aveau adrată, și aveau una îndreazire. Ei și a noastră când o să vină câte București, a lăsat tot acolo. I-a lăsat și casa, i zis, noi zim și aveau adunat în doi parazi și vinere la București, că s-a dus unul pe altul, s-a dă, și a lăsat casa acolo. Eram și vizui și o casa, eu și zură, erau pe un deal, așa zi. Da, mi-a risi, adică, cred că, da, și mi-ndoiesc cu toată, așa ți închid ochii și mi-ndoiesc cu când erau ei ficiuriți și ați jucau ca alții. Da, cred că era frumos. Eram și la Baia, eu sunt născut soțul la meu, Nicu Chirlu, și acolo ei și deau la Baia era oraș, era mai, ei întotdeauna ziceau că Baia era oraș și oamenii de acolo erau mult mai, nu știu dacă aveau altă. Mhm, mhm, mhm. Și eram și acolo, divizăm și casa cu eu și zură socrii mei, la șosea, lângă monument. Mhm. Aveau și un duchiani, socrul meu lucra acolo la un duchiani. Era tot un duchiani cum avem noi tora. Și asta este unul din așa, ne minduim să adrăm duchiana. El mă radu tot timpul, el muri acum 20 de ani. Eu sunt tot indiți ani de când socrul meu muri. Am și murit cum să zic eu, cu moabeta asta. Hai să adrăm un duchiani, să adrăm un duchiani. Și uite că până la urmă o adrăm, dar nu vizu, și ca așa pentru tine și pentru asta, când intri la noi în duchiani, asta e și cadrul la lui. Simșat. Da. Și avem multe cadre cu armâni, cu păpâni din partea al Nicu Chirlui. Cum intri, când intri tu, Hani, când deschizi ușa să intri, pe stismă, perete, nu mai știu cum să zic, da? Sunt ținți 6 cadre cu păpâni și cu cilimeni, Andreța și Mhm, mhm, din partea al Nicu Chirlui sunt. mhm, mhm. Simșat vă minduit. Păi, îmi îndoim că aș Mindescu ca și lipsea să adrăm, știi? Că asta era un dorință, cum să-i zic eu, armânește, că nu indignește, dar vrea, el mult vrea, adică era ceva care îi lipsea să o adrăm. Deci, nu știu, uite că până la urmă o adrăm. Și foarte bine. Voi, te-ați Mudrescu și vă nu știu, voi aveți Hana Garlic. Da. Și mini eram garlic, am văzut știam de garlic, ama nu știam că o aveți Hana de ahât mult chiro. Zâni am când o a hurhit și cum a hurhit cu Hachurhim în 2005. Mhm, mhm, Nu știu cum să zic pe armenește, mi se pare că adică cred că dacă mi îndoiesc cu ea, mă va zic, dar nu voi să-mi aducesc. Prota așa, în 2005, eram așa într-o. Aflăm o oportunitate, zic. Nu eram pregătiți, nu aveam parazi, eram așa cam. Cuții aveam prin casă, cuții mai adunăm, zicem, hai să o luăm. Și azi vedem cum va să adrăm pentru Sony. Da, să o luăm să ne apucăm de țiva. Și o luăm, dar avem neamă lucru, că nu era gata, nu era cum vreau noi.
uh, lipsea să îndrigem locul, să adrăm mâncările, nu, bucătăria, nu era, în fine. Deci, cred că 2 ani și zum să le băgăm astea toate, să le îndrigem. În 2007 deschisim, adică era gata. Așa, încet, cu cât inițiamă și ajungem la... Îmi zisei că a curhita proiectului Garlic, a chicăsit de la tine că o aduți aminte, cum zic eu, cu lămindoare instituția țeiții vă ajutară. Și asta ne părut mult omșat când o găsești, că Uh, ajutor de învârliga, un zbor, un urnimi. Avem tihi, mulți oameni la care nu știu dacă nu te aștepți. Este ceva când ne să întregi sau stipitreacă vâră la să spună lucrurile așa cum sunt, nu cum avem tihi de oameni care ne ajutară și cu sfaturi, cum zici, Primi, yeah. da? Și cu parazi, că trebuie nu, că și atunci eram și cu credite, nu reușeam, că nu aveam, era un pic delicat. Avut un tihi, nu știu, cred că eram noi mult prea hotărâți să adrăm ceva, adică aveam atâta mână și probabil inspirăm încredere, nu știu, că până la urmă asta e. Și poate și era, nu știu, chiar nici nu știu dacă, nu cred că ar mai, nu cred că aș mai putea. Mhm, Era, poate tinerețea, nu știu, că eram atunci tineri și atâta, vreau mult să adrăm ceva. mhm, Da, ne ajutam. Și aș putea să zic câtora, cred că, nu știu, cred că îi zici avem o soață care ne ajută mult cu sfaturi. Zoia, te pup. Și atât. Și, sigur, de apoi familia. Frați, veri, lălâni, poate, alți soți, șarmâni și numai șarmâni. Uh, Mulți, foarte mulți, mulți. Și de aceea, noi de apoi vrem și noi să ajutăm. Uite, de exemplu, când sunt evenimentele armâni, primăvara armânilor, ziua armânilor pe 23 mai, mi se pare că este ceva care așa imnă lucrurile, așa trebuie să imnă lucrurile. Și ce adrăm noi ca ospitalitate în domeniul ăsta? N-ai cum. Adică vrei zină lumea și atunci, adică e ghini când e lumii multă și de apoi trebuie să mulțumești într-un fel. mhm. Și cam așa funcționează lucrurile în domeniul al nostru de chiar asta, așa e asta. Vai și tata că aveți mutrita asta, aveți Hana de Ahânțani, că Nu, amintesc, nu-i puțin lucru. nu. De Ahântul Chiros să aibă lumii țigenii și cu multă mirachi. Uh, Carazinim la Haniază, țarita măcari. Noi avem și măcari care zic eu, o adrăm, mâncam noi când eram eu, noi acasă, când inea Paștile, adram borș din el și carne friptă din el la cuptor. Așa mâncam din Paște. Asta noi o avem în meniu. Adică eu pot zic că este una mâncare armânească, că o adrăm exact cum o adrau pâinii a noștri și cum mâncau ei. Asta este unul din mâncările la care oamenii in și mănâncă cu plăcere și numai șarmâni, Mhm. iar isim multul. Câte vârioare mai adrăm și piperchi, da, cu caș, bineînțeles. Piti, iara, Mhm.
Astea nu sunt ca fioară, mai mult tu când ni caftă. Și atunci i-am vițai să mă câșpită. Și cu praș și cu vearză, cum s-a zis, cu spanac. Da, și eu îl învițai de la soacra mea, de la mama. Și mama mea mi înviță să dar friptura de miel, droblu. Aveți un meniu cam scurtul, e cam lungul. Nu, nu, ia si scurtul, nu-i meniul lungul și să spun și câte. Când uneți va și când țăini cu multe frânză, nu mai trebuie și mai gini foods, adică nu ai cum. Eu zic că meniurile trebuie să aibă cam scurti, să dar mapțâni și buni. Ca zină oamenii să le caftă cu plăcere. Și când sunt multe, nu poți le dar toate. Buni, sibă buni. Maș că să le adare și mai gine nu. Eu zic că așa mi se pare că ar trebui să simnă lucrurile în domeniul nostru. Ca fi un să adară, ți poate să adară, să le adară ghini. Și cu sibă, nu ghini, foarte ghini. Și noi aleasim să adrăm un meniu ăsta, Nicu Chirla meu întotdeauna zis că el, asta nu se... Și avem același meniu, cred că de când o deschisem aproape. Sunt o, hai, nu chiar de când îl adrăm pe parcurs, prima dată adram pizza și după aia începem cu cât inihiama și să mai băgăm cât țiva, să mai... Și armasim doar, cred că de vărăzații ani, și maghini, cu meniul ăsta, nu schimbăm țiva. Armasi cașul de oai, în primul rând, astea, și cam, și in. Și uite că in și le place și aduc și alții și uite, e Și gatic. dulțeni, Dulcenia, dulcenia asta e pita de curcubetă, care este, da. Și asta zic că este un pic că noi o adram Maia mea, mai ales când erau preasii, când nu eram desertul al nostru, când eram noi niți. Și sigur, dar apoi mai avem și mai europenizate, și tiramisu, dar pita de curcubetă este nelipsită. Și zvin, e foarte ghini. Indiții Tora Maria că aveți și pătrăgeani mult buni. Avem, da, avem. Uh, Pătrăgeanele sunt pătrăgeane, numai că noi le mai băgăm câțiva coții, să mai schimbă în hamă gustul. Ti noi anda, zicem că intrăm tu în hani. Ți urnini ai ti noi, la ți smutrim, videm de si asti bun loclu, inu. Uh, Sunt Rota la meni, si buca mai scurto. no, ok, bun, dacă meniul este scurtul, va, dar poate să mutești să vezi cât este de îndreaptă hrana. Masiv, cum să zic eu, curat, la toalete, la, așa ți intrarea, nu intrus, vezi lucrurile masiv, nu știu, adrate, așa cu gust. Și oamenii, bineînțeles, oamenii care ne ajută, cu care lucrăm, să aibă, nu neapărat vizută, dar și vizută, dar și să hârsească când o intră vără duhanii. Si, bă, asta este, mm, câteodată da, alteori nu. De multe ori sunt așa, him și noi him acolo și atunci Voi cum valideți oamenii ți lucrează la voi, Tuhani? e, nu știu, nu știu dacă pot zic cum i-alegem. Cred că
analizăm, nu știu, și ei pe noi și noi pe ei. Și când uini prota oară și adar moabetis, vezi, eu lucrăți, adră, cum adră, ma după va să-l vezi și la lucru cum e asta. Și avem tihii de oameni care fură de la început, viniră și armaseră. Chiar dacă nu erau foarte, adică foarte pregătiți sau foarte, dar vrură să înveață. Și atunci e mare lucru când un om va și are și eu, îi armând, că nu au, adică ei ins lucrează, noi n-au ne lipsește, iar lor le lipsește și atunci și, eu zic că și noi armânii avem și o educație. Să zbrăm în șat cu oamenii, să nu him, nu av- e o chestie de educație, ca și în învițară și pe noi, nu țițeți, nu griți, așteptați, vedeți-vă, e fiecare cum, poate și asta, sigur, nu știu zi, dar avem oameni care sunt de când deschisem, au aproape, da, 18 ani, 19, 17. Sunt obiciorie care adară pizza, sunt ce. Un dintre ei iasă de când o deschisem aproape. Și mai sunt, da, o fete la bucătărie. Și că zicem că noi când o ases eu la pensii, va să iasă toată lumea, că him cam aceeași, de aceeași... Da. Să invităm, da. Him ca una familie. De toată ziua him la lucru, de tahinările până serli. Toată ziua, de luni până luni. Este un lucru la care nu ai cum să șezi acasă. Și noi când zim tora de vreo 2-3 ani, ahurhim de zim și și în vacanță. Care în ficiorie sunt ei care șed și iasi, cineva iasi tot timpul avății. Nu him, noi sunt ficiorii. Noi completăm. Că nu ai cum, nici întreabă. Hiți la lucru, manu hiți la lucru, nu-i nimic. Iniți. Și atunci ziceam, nu? Că him la lucru sau Iasi Bogdan la lucru, cum îl cheamă, piciorul al nostru. Sau Aida. Mai avem o întrebare la un modritor care ne zice carne pe ziar fript aveți la Hani? Și vine tu cărțiși carnea friptă hinii servită pe ziar. Da, nu. Nu, nu avem. Nu știu, dar eu nu am... nu avem. Am pe lângă agnello aveți și altă carne. Avem și alte carne. Avem și carne de porc, avem și de vie, de ițăl. Avem, dar nu multe. Așa, unul de tea, unul de... Așa, cât să avem pescu, iara, Nicu Chirlu, a meu și tora și ficiorul, îți duc la Constanța, sunt un scântiori și de 2 ori, de 3 ori și pe săptămână, veara îți duc și ca fizu masiv, ca hamsi, ca de astea de stavri, de Marea Neagră. Deci, da, inși pentru pescu. Sunt mulți care inși pentru pescu. Iasi un din preparatele care iarisește pe oaspeția noastră, da. Țăni. Cum adrați zină oaspeții? Asta e mâncarea. Mâncarea. Asta cred că iasi în primul prota. Mâncarea și după aia simtul ghini, nu știu, iarisește. Avem și muzică, uh, vinerea, sâmbăta. Lumea se adună cu plăcere. Când e mâncarea bună și ambientul, se adună. Și aduc și alții. Da. E, asta este la un duchianiș, la un ahtari lucru, va să aia în gâtan. Că un om să l-a dus, e greu. Că inii protați vedă
călpitricu nu știu care, smâcă. Vine, smâcă, zveadă cum iasi. Loarisi. După vârchiro, ini iara zveadă dacă iasi așa cum fu prota oară. Și după in și alță, in și cu alță. Și asta iasi de durată. Adică, mas nu le placă și un om mas nu fugă, așa că nu l-a risi, e așa, într-o secundă. Și după aia faci lucrurile te voi că șațel va zică la alță, că nu fughini, că tare, îi dori. Și asta e asta hi tot timpul hi acolo ți vezi. Masi bățiva să poți să o îndrezi. Nu știu cum, dar cam așa e asta. Mă trește să se este tot timpul să veadă lumea uh, că te interesează, că vrei să ghini. Și poate că fu una greșeală, poate că nu știu, poate că nu era cum se așteptau, că sunt uși mulți care niște aștepți să-ți vași, de fapt nu e așa cum vrei tine, cum ai înghisai tine, că Mhm, mhm. astea sunt, nu, nu, și sunt ca aproape mereu. Și tu te lipsește să știi să zburăști să com, nu știi. Lisa zbăște. Asta mi se pare că este un lecții și pentru tinerii care sunt tutora de școală, de liceu, când sunt în vacanță. Mi se pare că în ahtare lucru ar trebui să ducă mulți, adică părinții se alasă, să-i petreacă chiar, să aibă, să adună cu lumea, să zbrască, să aibă contact cu oamenii. Că asta este un nu înveți la școală. Asta nu poți le înveți iuva decât doar dacă le hia croții, le adari. Niciam cum să dară la alti populi, la alti culturi, de americani și atari, când ești la liceu, ziceam, la universitate și vara ai și ai de lucru. Lucrezi tu în hani, lucrezi altul iuva, tini doi părați, tini am experiență. Mi-ndoiește că fații tineri. Da, asta mi se pare că este cioria noastră crescură acolo. Adică a și fosibă, dar de apoi și început să le placă. Iar risi mult. Că îți duceau la bar, adrau cafea, mai preparau țivate de abiari, mai se adunau, și atunci, și după aia, altfel ați brăște și cu oameni, nu mai hi, cum să zic eu, arșinos. Mhm. Îți dau un putere și ai impresia că știi să le adari și că uite, și mai ales când le adari ghini și când îți zici, oh, uite, mi-a risit mult, mai adară sau uite, ați mai in și cu soții sau ceva care nu poți să înveți la școală. Nu e ca la școală, zici, domne, uite, astea sunt, este un tipar. Nu. Fiecare zi, cu fiecare om și poți să înveți și de la fiecare în parte are câte ceva de transmis. Deci eu încurajez și de zic chiar, de fiecare când am ocazia și să zbros cu soți de-a noștri și ar mâini și nu neapărat, le zic, domnule, lăsați-i, îți ducă un mes, 2 săptămâni, în fiecare veară, să vadă ce înseamnă și cum să adară și parălul, cât de greu iasă. Mhm. Până la urmă, cam asta iasă viitorul la lor. Să știi, bă, neamă să aibă o experiență, să aibă și să știi, bă, te ții, lucrează, te ții în viață, te ții. Tora, că de că cafe dvou putem să învățăm de la lanță, de alicia și asti, mi mindui inticni una întrebare, inticni să ne întreb, tu ani ești, tu care ai văzut ahânți oameni ți lucrare te voi, este ți v-ați învățat tinii de la oamenii ți lucrează te voi la hani? Ți sunt arugați la voi? Da, da. Sunt multe. Nici, doar nu intignează și să spun, dar sunt multe și ca, uite, de exemplu, că la mâncări, de exemplu.
Da? Sunt multe care ne spun ei cum, nu? Ca și Maghini și n-a dat și exemple, și arată cum ar trebui să fie. Sau nici, nu știu, dar înveți, oricum înveți, fără să dai seama, nici nu știi până la urmă dacă ajungi să minduiești ca ei și ei ca tine. Și după aia nu mai știi care de la care. Țimșat. Da, da, deci nu mai știi care de la care și atunci, deci că de câte ori avem evenimentul și ne îndrăzim și dăm și azbrăm, cum să adrăm maghinii și după aia zici, nu, uite și maghinii că eu aș zic că da, și astea, adică nu, nici, nu știu să spun doar exact cum, dar de fiecare dată învățăm. Și ei de la noi și noi de la ei. N-ai cum să nu înveți. Adică nu trebuie neapărat să ai multă școală. Sunt oamenii care nu au așa multă școală, ai ți să înveți de la ei. Poate și mai multe chiar. Da, sigur că ei vin și cu experiența lor, va, era și la altă hani, vizură și acolo cum să dar Da, lucru. cum să dar, da, da, da. Și atunci, vas ni am să asculți. Asta este cel mai important. Să asculți, vezi ce vor zică și să minduiești, e ghini sau nu e ghini. Și, dar si ghini. Tini și Nicucherul la tău, cafezu, hiți la hani? Cafezu. Cafețul, da, cafețul. Eu șed mai puțin, eu ajung cu tahinările și până serile, până pe la 8, 9 și după aia rămâne cu chirlu sau ficiorii, gata de bine. Dar și dem, și mai ales când avem evenimente și dem și până mai târziu, până să închidem. N-ai cum să nu șezi. Și sunt mulți care in că him noi acolo. Și n-ai cum să nu hi. Trebuie să. Mhm. Da, și așa, învițăm așa, nu putem și dem. Nu putem și dem. Eu mă așed ună ziua acasă, câteodată și mai șed. A doua zi trebuie să ne la lucru, acolo, un sihat, tot. Acum, cred că am un mes fui arățit, unul zi și zi acasă, a doua zi mi duci la lucru, nu eram bună, dar ne și ved, ții pe acolo. După aia iară mai și zi acasă unul zi și gata. Nu mai. N-ai, nu poți, nu ai cum să arab, să șezi acasă, nu. E altceva, nu e ca la... Eu am lucrat și la cadastru și la Primăria Capitalei, când eram mai tânără și aveam program, nițeam tahinării, la ora 4 ieneam acasă, n-aș mai putea. Nu, nu, nu. Oraști. Da, da, nu. Și cred că nici Ficioria noastră nu ar putea. Ei sunt învițară deja și cu programul ăsta și sibă în permanență în cu oamenii, să aibă contacte, să zbroască, să adună și să învițară. Și probabil ca și Vasadară și ei, ca noi. Civizură. Da, ni zburâși ni ham di hana voastră, ni părua și ca ti hazi, și ca ti cidi cum hana esta fu itia ti care învițași să dar piti. Nu Dă știam să cam dar, cum învițași tini? nu știam să dar, nu știam să dar știam să dar mai mult ca deserturi, ca prăjituri, de dulțeni. Nu știam, vreau să adrăm ceva ca să diferit de ții tu alte hăni. Și atunci zicem, hai să adrăm piperichi la început, după aia pitele, dar acum să le adrăm pitele. Prima, prota adrai pite de curcubetă. Hai să zici, hai că multul i-a și că de atunci a rămas în meniu. Zicem, hai să, nu mai, cred că era când adrai pită prota oară, cred că era ceva un de ziua armâilor sau nu mai. Mhm. Atunci a hruhit să dar pită. Învițai de la soacra mea. Ea am învițat. Eu vedeam când o adra piti și îmi zicea, hai să te înveți să dar nou.
Eu canoar nu o să dar pită, nu o să dar sarmali, nu o să dar canoar, eu nu. Și pentru Sony în vița să dar pită, dar infuzorii, că nu-mi plăcea, nu vreau, nu asta vreau eu să dar. Eu nu vreau să dar asta. Ziceam că nu-i timinea Mhm, și uite că până la Tusoni mhm, mhm, le-a dat, da? Și adică mi-a zis că și le-a dat cu harau, că mi-a riseaște le-a dat. mhm. Mai că nu am timpul de fiecare dată, că eu le-a dat și atunci trebuie să-mi dat timpul să știu din timp când o am, da. Dar a dat, mai dau telefon soția noastră și zic, nu, hai să ne faci o plăcintă, o pită, că în țară zic că și pită. Da, da. E, Știi, vezi, mai, și de când vezi că oamenii le place și vor să mănâncă, dar o bucurie și atunci nu mai. Exercițiu, yeah, yeah. Ti parte asta de lumea românească, tine cum o vezi, cum o duchești. Eu zic că tora tinerii, eram tora vizui ultimul spectacol, că primăvara armânilor, mi-a risit mult. Tinerii doar a început să dară lucrurile, cum să zic eu, mai profi. Da, mi-a risit mult, mi-a risit. Din când a hurhi, oamenii vin la, adică ora la care, la sihata la care zisire ca să hurhească, a hurhiră. Și sunt mulți tineri, copii, niți, cilimeni, care vor să învețe și să duc ca voții joacă cu plăcere. Mi se pare că e foarte frumos, foarte frumos. Mi-a risit mult, mi-a risit. Tot la ultimul spectacol care l-au avut tinerii, foarte frumos. Mhm, mhm, Mi-a risit mult și eu zic că și fata Aida, care e mai se adună cu tinerii care organizează evenimentul, îi zici că de câte ori aibă nevoie, noi va-i ajutăm și va să adrăm și să și maghinii, poate. mhm, mhm, mhm. Că asta e un efort pe care îl depun și mi se pare că chiar e frumos. Și cu ocazia asta nu și adunăm, nu vedem, mai știm de... Și nu ne greșim. Moabetea nu ne greșim. București. Fiorile mai agârși, nu prea mai azbrăsc, așa și cu fiorii tora mai mult, începem să azbrâm mai mult, nu prea. Avem perioade în care eu, când erau niți, ei nu azbram cu ei armânești. Câțe? Ești cu curios. Cum se Dar fac? să spun că eu când nești la grădiniță, când eram midusile la grădiniță, nu știam să azbrăsc cu mucănești. Azbram așa armânești. Nici nu ochii câseam să azbrăsc cu educatoarele. Nu ochii câseam. Avui un complex. Mi gândeam că, da. Nu, infuzorii și la clasa întâia, la clasa a doua, nu puteam să citesc, nu puteam să mi concentrez, mi părea că nu știu, că nu zghini, că... Și când a avut ficiorii, i-a zbrui mucâneaști, maș mucâneaști. Da, fata mi zis, că ți nu n-a zbrui și armânești, i-a dus, a început să ducă la suțată, o arisi, înviță să joacă la suțată. Da. Da, că eu nu învițai, nu. Asta știi că nu e asta amânat. Ața că când o avză ca fizu, cât poți tine să-i zburăști, când o avză zboară ca fizu și când o avză limba, sleagă lucruri. Sigur, da, da. Ești învârlegat de limbă, nu este chirolul chirut, canoară. Ora începem să azbrăm și azbrăm mult, chiar, azbrăm mult. N-are să știi, și Aida azbra și cu Maia, săraca cu soacră mea, până azbrau armânești Mhm. și de la ea înviță multe, nu de la mine, mă multe de la ea și de la mama mea când... Mhm. Da. Tighin. E ca în pizară, da, și că lăpea, iar îi se aștie, da. Yeah. Eu când eram mică, bă, adică nici nu ziceau să azbrăm armânești și nu și fiream ziceam că him armâni. Atunci și era chirolul cu comuniștii, cu să nu ziceam, să nu știu multă lume. Ceva, voi aveați și
Di careva tutajfă, si adrahapsi, dar vă minduiați că este care pricliu să zburăști să Da. și să și Da, eram. fiream. Da. Mai avem un comentariu de la Florentina Costea care zice așa. Aduc aminte de Chirolul anda era în vârliga de hinghițani și îmi părea că era n-ai mam șată fata armână, tu ațel Chiro. Ah, Era speț tinereața tu comunismo. Cum o ducești tinereața tu nu, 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 nu ca Tora, nu. Atunci nu eram așa. Eu nici nu indițeau și tetili și acruții soia, că hiu umșat. Eu nu vizui niciodată că eu nu-i ca Tora, nu era așa, nu vedeam așa. Ziceam că ei zic doar așa de politeții, că așa inima abete, așa că Ti vor, ești salut. vor și că erau, nu, cu un compliment, cum s-a dat, alții îmi hi, sau... Tutti fetele eram îmșeate atunci, eram simple, cum să zic eu, eram naturale. Tutti eram îmșeate, fiecare avea una mușuteață a ei. Una avea perul îmșat, alta avea buzele îmșate, alții aveau ochii îmșați, alții aveau crescuta și, cum să zic eu, moabetea. Tutti eram îmșate și da, bun, nu era ca doar ea țineam, poate și tehnologia asta, multe transformările astea, nu știu cum zic eu, că televiziunea, vedete, toată lumea avea sibă că atunci nu aveam actori. Eram noi, noi. Eu, doar v-ați zic ceva, poate că nu voi să zică lumea că eu doar când uneg la evenimente, la anunțele armânești, mi se par că toate fetele sunt la fel, sau dreapte. Adică Nu? Aici găsește-ți voi zic, dar mi se pare că toate sunt la fel, nu li mai deosebești. Mă smutrești așa și de Anglia, nu mai știi care de acuri, cum. Sunt unăturile. Nu, eu nu, astea nu le arisesc. Nu știu, mi se pare că nu-i... Am așa vine chirolul, nu avem ce să adrăm. Că astea sunt. trafic erau cu Da. și mine merisești mult ideea asta de, de individualitate, ideea asta să cafți, să cafți turlia a ta, Da, da, ale exact. tari, de cum se vezi Eu, tari, izorii, că poate să țină mulți ani până să știi cum ești, să ți se da, uite. da, da, că nu ai cum. Uite, noi, să spun în dreptul nici eu și nici Nicu al meu, noi nu avem decât liceul, nu adrăm școală. Poate eu atunci, când tu terminai eu liceul în 89 la Spiru Haret, de la drept și nu intrai la facultate. Aveam niște manuale, mă rog, era cu congresele al Ceaușescu, în fine. Nu luai. Nu. Și după aia, sigur, ania, vine Revoluția, se schimbară materiile și era total diferit de ce învățam până atunci. Și îl cunoscui pe gelul și zici că hai că mă gândesc mi mărit de când mai bag mâna să mai intru. Și să știi că cred că 7 școli masa dram, noi să învățam atâtea cât învățăm noi doi de adult. Cum când o ai în burlec, îl înveți tuti, nu ai cum să nu-l înveți. Că pentru Sony, cum vrei tine cum vrei tine stivea de lume. Și cum hi tine, de fapt. Ca și trebuie stivea de lumea, cum hi. Ți vrei tine să vadă lumea de la tine. Că bați masă, că dar mâncările bune, că că dai ajutor, că dai, nu știu, nu, sunt multe. Și astea sunt care rămân. Stivea de lumea, că, da, hi. Da, poate dacă să aveam 7 școli sau 3 școli, poate nu știa cană, că poate nu o să aveam nici Hania, poate...
cum vas timiduiești să ți vrei să adari și cum să te vadă lumea și atunci bați mâna să adari. Muncești. Cum duc trițarea asta de la comunismo la Revoluție și la țifut după Revoluție? O duci și erai mult tineri și nu Eu para. nu, eu nu duchi mult, pentru că atunci aveam bitisită liceul, nu știam nici, da, eu vreau să ies cu avocat, îmi plăcea. Așa mi gândeam eu că va fi beginii pentru mine. Și vine Revoluția când nici eu nu știam exact dacă nu, putea să nu-mi placă, nu știu, mie se părea că ea si... Și tot stau și mi și nu cred că vrea îmi plăcea. Adică, și atunci nu fu așa una schimbare, nu duchi foarte mult. Eram DPC școala, de apoi un an de zile lucra educatoare până să-mi dau eu seama, de apoi mi mărtai și nu mai. Am avut după un an și ceva, aproape 2 ani, luam pe Bogdan, ne apucăm de... Nu. După a doi, știi? Ți-am țis să adrăm, hai să adrăm și asta. Nu, fu greu, știi noi, că nu avem ajutor, așa zi, părinții noștri nu au vrut să ne da, hai, adrați sau încet, încet, cum să spui, ne ajutară și soia și cât putură fiecare și cu sfaturi și soții. Mhm. Noi că vrem să adrăm. Și că adrăm până la urmă. Și numai și că vrem, adrăm. Greu, dar adrăm. E, și Nica Armasi. E, Și adrăm, da, și tot asta dar ficiorii. este. E mare lucru ti noi îmburlăchi să nica simne gini după hânțani. Dar că să alexes cu multe lucruri tu hânțani. Să alexes cu mintuierli, să alexești ceva omlu, candava și candada da poia gine tu bărnu, țin numai tava și lipsește minduesc cu tot nasești să asculți mult gine ți vor oamenii și să te Da? alexezi după cum Da. vor ei. Alte Așa este. i camazori. Da. Nu voi să te întrebi de un altul proiectul ți lo adrați desea că sigini mai mult unic cu kilo tău îl mindui Da. și lo adară pentru soni cu ficiorii și cu tine a că aveți și un atelier de festival. Da. Zână îmi dau zboară tăței din noi, ținu știm mult ghini, ție este festivalul ăsta. Cum eu numa, cum a hurhit, știi asta. Cred că acurhim avem 8 ani de când o acurhim. Prota oară fu și maș cu soții, vrăzații, țisprăzini și prota oară. Prota oară, cam așa. Da, ea este la Sulina, în Delta. La Sulina, în Delta, nicuchilul al meu erau la pescuit cu soții. Și trecură prea ploții un care, mă rog, avea în Gâtana ploții de... Este un cimitir multietnic. Și acolo în cimitirul acela este o piatră funerară cu însemnele unui pirat. Festivalul se cheamă Parastasul Piraților Nepomeniți. Cu la meu l-a întrebat. Era prințesa Moruții, mai sunt niște îndrăgostiți din Grecia care să sarcară în Dunării că nu i-a lăsat părinții să căsătorească sau... Și atunci a zis, eu și-a hâța sfântă, ia-ți vidă noi, zis, vreți la dar, ea minduiește, zis, minduiește la ei, vără, la dar, țiva, vără misale, vără de astea. Nu, hai, zis, lasă că să drăm noi. Și în primăvara, anul următor, în primăvară, zic, gata, ne-am la Sulina să adrăm în Parastas. Și după aia, cum să adrăm Parastas? Uite și. Eu prota oară nu nești. Vidusiră ei câțiva cății, cred că erau vrățiți, doar, cam așa. În schimb, la drai gârnul. Adrai gârnul tu în casoletă mare și dusiră cu gârnul la coții, cu preftul la cimitir, adrar citiră, zisiră slujba, preftul, împărțără gârnul
Și la anul următor, a văzut lumea și ca soții, că prota oară soții și de la duchiane, de acolo, din clienți. Dacă vrem și noi zinim, să adunară. Și în fiecare an, să, și de vreo 2 ani, 3 ani, avem ștrupe. Anul ăsta va fi 15-18 mai, 4 zile de concerte și concerte, nu, Loredana, Cargo, Vița de Vie. Și sâmbătă la 12 aia este misalea, cum să zice, parastasul, la cimitir. Și acolo ți împărțăm gârnul, adrăm șmâcări, dăm care sunt in, de la București, de la Brașov. Asta de nu. Anul trecut avem, cred că vreo 3.000. Oh, Cabaia. Cum, Vine și în coadă, ne cântă anul trecut pe scenă cu Loredana. A avut și el un concert, ca și un program. Ne cântă și adrăm școr, giucară, toată lumea. Deci avea drată corul dipli, dipli. Da. Deci și muzica armânească, nu putem fără muzica armânească. Sunt uși armâni de la Tulcea, care vin la festival, și de la Constanța, și din București. Da. asta vreau să te întreb, Desi, tu ai tu cimitir multietnic, are și armâni? Ei nu știți. Bizum armâni, nu aflăm niciun armân până doar, nu știu, dar nici nu, dar nu sunt armâni. Nici la Sulina, că nu erau armâni, doar au mai început să mai luară case de vacanță și achi că sunt 2-3 care luară, dar nu erau, nu. Cum vă vine ideea de la, zicem, ună misali ti dusiră și nu-i mai aduți aminticană, de la ună misali, cum vă vine ideea să adrați festival, care vă zic că zgriți la parei de muzică, să-i griți la domnul coadă, să-i griți la hânță oameni ca scântă. Cum vine ideea asta? Păi, oamenii va să-i aduți dacă vrei să adari țiva. Okay. Prota simt că să adrăm țiva pentru oamenii din Sulina. Împărțim mâncarea, îl dăm, erau hârsiți, că acolo sunt țâni, că populații, că sunt 3.000 de oameni, țiva, adică nu sunt și mulți. Dar dacă in, de apoi vine și început zină și de la Constanța, și de la Tulcea, și de la Brașov, și de la București, nu poți să-i țini. V-ați la dar țiva ca oamenii zină și să hârsească, nu mai și ca să mâncă și să bea la misali, la cimitir. Și atunci am zis, domnule, că să adrăm, adică preftul după ți-a dar slujba, să țin morții cu morții cu ei. La petrecere, vă așteptăm la spectacol. Știi că tot aparte de... E, Ți zicești? e ca una vacanță, in 2 zile la concert, în aer liber, e frumos. Prota să știi că pare te ciudi anda avză, dar că nu te minduiești să la una misali cu festival, cu muzică, cu hântă lumii și cu mult harau pentru Sony. Da, da. Amatora căzăți din o parte îmi pare una minduare mult optimistă, care va zic că lipsește să-i tinisești și atât numai asuntul, ama lipsește zbăneți bana de tora, lipsește daulis la dari. Nu Da, la fel de ghini. e, Și ăsta, da. Pentru Sony toți cât acolo neam. Adică e asi, nu, și asta, ca și him, oamenii, nu? Că crești, să te naști, să crești, să îmbătrânești și pentru Sony acolo, cât acolo. Și atunci lucrurile astea parcă ți se parcă e mai. Și mai ales, de exemplu, tot acum zic eu că sunt o ahâța acroții de sute de ani, dar care chiar nu știau cană, deci a greșit, efectiv a greșit. Pentru Sony Lighini timinduiește la ei, ea ceva, poate și la noi. Noi că avem fumeai și că him, dar sunt câți oameni nu sunt singuri. Și a greșit. Și atunci, asta e asta, nu? e,
De acel pirat știți ceva? Învițați ceva care era? Da, el era, cum să zic eu, îl cheamă Contoguris, Gheorghis, nu, Aida? Gheorghis Contoguris. Era un pirat, cum să spun eu, el lua de la cei avuți și dădea la cei care nu aveau, la oarfă. Era, nu știu, mulți zic că ar fi fost armân, nu știu să. Sunt doar așa și pirmifi. Poate să era grec, nu știu. Grec era sigur, dar grec armân. Deci nu știu tora, nu voi zic tora chiar că era și armân. Poate să era armân și ghini, mas era armân și mai ghini, zic, da. Și cam cu asta el știa, drag. Acolo în Sulina, pe vremuri, era port ca un numitor a Bruxelles. Era cel mai mare port din Europa și Da. aveau foarte multe state, aveau consulate, adică era un oraș foarte dezvoltat. Și sigur, ineau transporturi, marfă. Piratul ăsta avea și el. Mai lua de la cei care aveau multul și de la cei care nu aveau. Lumea îl vrea. Și probabil că ștățea și adrară armase cu piatra funerară și cu semnele de pirat acolo. Singura, nici nu știu dacă mai ia Sipiuva și ceva. Nu cred că mai există. Sigur, în Europa, sigur, și cred că și din lume. Nu există. E un pirmif și până la urmă putem să adrăm și noi cum dar în afară de duț în Grecia, să vezi templele ațealii, toată lumea îți duți și zici, wow, wow. Uite și ăsta ia ceva la fel de wow. Care va zic că mai are un mesaj nihea. Dăsești că de pe țispră, Da, de pe mai. 15 de mai până pe 18 de mai, Sulina. Da. Vă așteptăm. Asi vă și alo ăsta va zină ci cu coadă să cântă. Mult încerc. Aveți și alte, să zicem, proiecte ți le minduiți și nici nu le... Uh, momentan nu, vrem pe asta să luăm, poate să-l mai creștem, iamă, și să mai Nicahim, cum zic eu, creștem, Nicahim, și la adolescență. Și iați-vă, adică iați, pentru mine nu, dar iați, ți ia timp. Ai nevoie de timp, foarte multă răbdare și etapele, nu. Nu știu, nu minduim nica, dar putem să minduim. Copiii, ficiorii, poate să minduiască și la altele. Azi vedem cum va simnă lucrurile. Nu știm, deocamdată him așa. Înțezitora Maria, că faci să te întreb și de parfum de grătar, ama. De alici, nu știu, ți Da. conceptul ăsta? Parfum de grătar este un mic proiect pe care l-am adrăm anul trecut. Are un an și ceva de când o este. Lângă garlic, e pisticali de garlic. Acolo avem mici, mici, pastramă de oaie, și, dar sunt mai multe de acasă. Uh, nu-i cu șezi la masă, nu-i ca la garlic. E mai mult de acasă, că lumea își da telefon, comandă și cu curieri sau insli ia de acolo. Da, este un proiect mai nou, zic așa, și cred că iarisește, adică iarisește sigur, că e imn ghini. Până tot pot zic că e imn ghini. Și numai care atrage și ți parfum de grătar. Minduiesc cu ți posibil parfum de grătar, da, când o bați mici pe grătar, înghirzește. Da. Și pastrama de oaie, bineînțeles. Păstrămălul, cum îl zice. Da, cam astea sunt, nu? Alțiva, tot ziua him la lucru și ne minduim așa că tot în domeniul ăsta, dacă să mai adrăm ceva, va să rămânem tot în domeniul ăsta, cu mâncare, cu evenimente, cu lumii pe lângă noi, adică cam așa, așa him și așa ți
și ficioria noastră să formară. Deci, mi că va fi bine, ca și ca să învițară deja și nu mai este ceva nou pentru ei. E ca și cum ar fi, aș trebui să agară, nu știu, nu știu cum să zic la armânește, mi se pare că n-am... Un vițară de andaniț, mi-am că nici nu chiră cum o vițară, cum Da, chivernisești un hani, mi-am că știu asta de andaraniț și e mare lucru să da. știi. Și că iarăși, Că la avut hari, că putea să nu-l aibă hari și asta da, da, era o posibilitate, sigur. da. Am avut cum cafezu adrați huzmeți acolo pe la hani și îndrizeți lucrurile și așa, vâroară, vârseară, ieșiți-și voi la altă hani, zvâhărzi. Mai ieșim, dar nu ieșim când o avem, când, nu știu, mai vărăzuri de naștere, când soții, când o năgrescu. Așa să ne-am noi doi să mâncăm iuva. Nu știu dacă, cred că de două sau de trei ori eram la șiții, doar capzâm că iasi. Nu, nu, țin, nu. Nu știu, ne învițăm acolo și nu se pare că noi. Îl știți voi cum vă le adrați. Da, nu ne-am, sincer, nu ne-am. Și poate că ar trebui să ne-am, dar nu ne-am, că de multe ori nici nu avem chiros, ne-am. Și după aia ne înduim că, uite, va neam că năgri la ziua lui și sau a ei și a neam atunci așa simșim și dem cu soții, mă abete și ții noi doi. E. Mai înșim cu ficiorii, cu ficioria noastră, cu Aida și cu Bogdan, când vrem să mâncăm chinezesc Aha. sau libanez, alțiva complet diferit de ce adrăm noi. E o altă cultură, e. Da. E, testi, Da. sigur. Tincuța, noi ne apropiem de bitisita mobetia noastră și ca de cafeoară noi avem trei întrebări scurte. Este, Ai zi. este mult curioasă să pânăsești tini. Da. Tot asta masa e fără zbor armonesc cu ține mai mult țarii hari. Da, Lilici. Ah. Asta mi se pare că ea ceva, nu știu, Lilici, păi, eu de mică eram cu Lilicea, îmi place cum sav de așa ce. Da. Ai brăcânti cu armonesc cu ține mai mult țarii hari? Uh, ea, ea este un cântic care mi-a riseaște mult. Îl cânta, l-am învățat de la socrul meu, îl cânta. Când vine răsmi susească pe mine, îl cânta. Și l-am învățat și eu, da, și ții, nu știu cum să zic, el e foarte lung, are foarte multe strofe, versuri, nu știu cum, dar și ții, mi-a riseaște mult, e vechi, e foarte vechi și nu-l cântă cană, ficiorii nu-l știu, ăsta care cântătorii a noștri nu-l știu. Cum e numai cânticul? Nu știu dacă are un nume Mă, cânticul. cum știm asta? Alea, alea Zoe, așa începe cu... La zoi și știi cam la aia, cum îi zice, va lua flăc, mintesc cu careva tu comentarii, câte vreo Ora, și eu hiu am arățită și nu pot să cântu, că vrea să cânt hiamă, dar nu, chiar nu pot să cântu aici, că am hiu hiamă răgușită și mi cam doare câte gura. bac scânță, masă știi protlu stih, slădăți, mas nu are țiva. Câte vreo mai au mutritorii vărlink cu văr registrare mult vecli, care să știi protlu stih, poți slădăți, care să nu are țiva. Sigur că nu faci scânță. Poți slădăți, îți mași zboarele fără să-l cânță, mas vrei și mas lu știi. Da, stai în hiamă să-mi iau, mi-aduc și iau un pix, că voi să scriu. Nu-i bine așa. Lipsească să zic din inti. Da, Lipsească dar imediat. din treptața că sunt o ahâtăm șati, Pix, nu, am stilou. Nu contează. sunt o ahâtăm șati cântesli vechi.
Și Nu mai știu cum începe. Că Ticuța am Băi, dar eu nu emoții, știu cum deci că am începe. emoții. te băgai pe lucru, care va te întreb, Tațea, că tot am mutea că nu v-ați chiar, știi, ca când ți chiar îmi pare că este și ca un lume, ți chiar. Asta am descurcă față să aduc un moment. El cred că a spus cântul, mai că nu pot să-i zic versurile. Păi cântă, Maca. Cum vrei? Stai, neam, că imediat. Ai, ține a treia întrebare, că imediat să ia Andrei. A treia întrebare este, titini Vasi Buzori, Ia. mare fără mâncare armânească, țineai mai mult țari, hai. Mâncare armânească? E. Ți mi-a pe mine mâncare armânească? Păi, nu știu, noi cu mâncările armânești în afară de piperchi și nu prea avem așa. Îmi place, mi-a mult pita de praș. Mhm. Asta este unul care pe mine mi-a și nu mi-a șățea care este adrată cu caș. Mama mea adra, când eram noi niți, adra pita de praș cu mâncare, cu roșii, cu... Ah, mhm. Da, ația mi-a risește, sau de țeapi, când o adra de țeapi sau de praș, dar o adra mâncare, nu cu caș, și, așa, cu sos de roșii, cu... Nu am mâncat și tot anda E mai foarte bună, e foarte bună, foarte bună. Poate arisească masă, mâț, unoară. Uite, asta dar unoară și poate... e. Da. Asta spun, da, zinc, mă rog, să ne adunăm, fetele, poate, nu știu, dacă îți vrei zinc cu vrăsoață, și Mhm. demn, uite, și cu Maria, dacă... Sigura. Dar unoară de asta, cu madra mama mea, e foarte bună, va tarisească mult. Hai să încep cântul, nu? Aristo. Hai, dar stai neamă, că nu știu, că mă apucă râsul. Ala zoiela lipsită, țință-i lași când-o țință-i lași când-o și nu mai, gata, că nu mai pot să cânt. Nu știu. Nu știi, da, el are multe versuri, că de apoi există țință imnia hântoadrată, ca te înveață hoara tut, las-mi înveață și smiștibă, și anea se înhibă ghine și mai departe sunt multe, da. Îl înveață păra gelul cu chirla meu cu coadă și cu ficiorii de la al, al bagă pe, nu știu, asta vor să dar un CD cu muzică armânească și vor să, cu muzică veche, care o cântau păpânii și mai sunt și altele, dar pe tale nu le știu, Nica, nu le invițai. Mihârsescu. Nu Mai la... știu de astea, nu mai adunăm așa, Nicu Chila meu îi mai adună, de exemplu, de Cârciun, niti de Cârciun, se adună ficiorii la noi, la Duchiane, cântă, da. Și acolo ți mai fiecare inii cu câte un cântec, cântă altul, zice ațea, stai că mai ia și așa și foarte... Și, Și Mihârsescu că și eu. a Nu luat era tu, Migdani. Care a vrut din muntitoarea noastră să știi, bă, cântecul, să ne lasă comentarii, că nu știu. Eu, hai că va-l scriu și va să, nu știu, azi vedem cum să adrăm. Dar azi brâm, dacă e astăzi, sigur că da, da. Nu știu masul lavră, nu știu dacă îl mai știi. Să zic, nu-l cânta, nu-l cântă Can nu-l cântă. Doar ei îl cântau, că socul al meu când s-a adunat cu frații, îl cântau. Așa adrau ei când s-a adunau la zilele lor de naștere, de nume, cântau. La tine, doi era cântători, imaș la Nicu Chirlato. Noi cântau, dar mai mult la Nicu Chirla meu. La noi scânta, dar nu atât cât la ei. La ei scânta ca fioară când ne adunam, când ne ideam la Constanța sau când veneau ei la noi, la București.
Și bânau toți, tora săra, nu mai iasi can, toți muriră, nu mai sunt din... Uh, după puțin mâncam și de-apoi și deam și ahurheam, îi cântau. Și noi mutream, așa, mutream și deam acolo și nu ne plictiseam, ne plăcea. Tora, noi când ne adunăm, așa, eu când ne adun cu frații a mei sau cu frații, cu surini al gelu, cu surini, când ne adunăm toți, noi nu cântăm. Mi se pare că nu adrăm așa. Și parcă doar mi gândesc că poate că așa ar trebui să ahurhim și noi să cântăm. E, De e, istorie, da, e că voi Nica le știți. da. Nica mai știm, da. Gelul, Nicuchila meu cântă, el știe mai multe cântiți ca mine și el cântă și a lui îi place să cântă. Mai mult ca... Și a mea îi place să cântă și eu cântul, dar el cântă mai mult și știe și mai mult și cântă și mai mult. Florisește mult. Simșat. Bine, și voi aveți aflat ună turlii pitlucul la vostru, tot adunați oameni. Da, Da. Armânia, ma numai și armâni. Tu da. este zicem, așa că de snaf, de comunitate. Ama diciamo alte turlii di cum vizut Mindescu tu taifă. Mm. Tincuța Țăhărisescu multul că și dușa hântu chiro cu noi și apândăsiși la toate întrebările și până să și cântaj, nu mi-așteptam. Aia ne cheamă, da. L-ați cântat și mai mult, dar nu, boața, doar nu mi-ajută. Țăhărisescu și zvăim gini Hanea, mini eram în urma voi zin iarăși, nu Da. am pita de curcubet, anda eram, mindescu că nu luai dulțeami, mindescu că luai maș măcar ea însărată, maș fel pricep. Da, va zi, vezi? Lipsește zi, mă, spită de curcubetă și pită de prașă. Asta zbrăm și poate să ne adunăm și cu featele, mai multe feate așa. Sigura. Poate zvâmbeți să adrați și piti, că poate nu știți. Așa e. Aristica noară. Da, Haristos și Mântuitorul la noastră că mutrire nica unul joi și dornica unul joi și să avem toți una stămână mșată. Și ne joia ajută Dimița. Da. Și care să ne vedem cu ghine. exact, joia care să ne vedem cu Ghini, cu alte moabeti, cu alte Da. oaspeți și cât să nu, va fi să ne vedem și la Garlic. Da. Mult, îmi hârsesc așa. Una seară mșată atât. Mulțumesc, mulțumesc. Haristo mult. La revedere.